Azi preparăm împreună murături asortate. Rețeta simplă, ieftină și delicioasă, învățată de la soacra mea. Să începem! Pentru început, avem nevoie de cantități egale de gogonele, castraveți, ardei roșu și ceapă. Eu am avut un sfert de kilogram din fiecare și au rezultat 4 borcane de 720 de ml. Legumele le-am spălat bine și le-am scurs înainte de a începe să le pregătesc pentru conserve. Gogonelele le-am feliat în bucăți de circa jumătate de centimetru, după care feliile mai mari le-am tăiat în 4, iar cele mici le-am tăiat doar în 2 sau deloc, după caz. Castraveții bine spălați și scurși și am feliat cu coajă cu tot. Am înlăturat cotorul și semințele de la ardeii roșii și am feliat pulpa în fâșii de circa o jumătate de centimetru, după care le-am mai tăiat pe lungime o dată sau de 2 ori. În principiu îmi doresc ca o bucată să fie suficient de mare să o pot lua în furculiță, dar suficient de mică să o savurez dintr-o singură bucătură. Ceapa am curățat-o de coajă, am spălat-o, am tăiat fiecare bucată în jumătate, după care am feliat în bucăți de circa o jumătate de centimetru grosime. Toate legumele astfel feliate le-am pus la un loc într-un bol. Le-am sărat cu o linguriță de sare mare din aceea fără iod, specială pentru murături, și am amestecat straturile de legume între ele câteva minute. La final am acoperit bolul cu o folie și l-am pus la rece peste noapte, timp în care legumele se vor înmuia puțin și vor elimina apa în exces din țesuturi. A doua zi am pus într-o oală încăpătoare apă și oțet în cantități egale. Cantitățile scrise acum pe ecran și pe care nu uitați, le găsiți scrise detaliat și în descrierea videoului, sunt cele standard și în funcție de cantitatea de legume ce o avem la îndemână, putem aprecia dacă avem nevoie de mai mult sau mai puțin din acest lichid. Într-un vas încăpător, turnați 1 litru de apă, 1 litru de oțet, adăugăm și 3 linguri de sare mare pentru murături din aceea fără iod, 3 linguri de zahăr, eu am folosit zahăr prun, plus 2 lingurițe piper boabe și 3-4 frunze de dafin. Am pus oala pe foc și am lăsat-o să dea în clocot, timp în care m-am ocupat să pun legumele în borcane. Și iată și legumele noastre s-au înmuiat peste noapte, le scurg de lichidul în exces pitrosită. În borcanele bine spălate și uscate în prealabil, am început prin a pune la bază o frunză de țelină și eventual una de vișin, începând apoi să adaug legumele cât mai compact, trecurând printre ele și câte un cățel de usturoi, cimbru și mărar uscat, tulpină verde sau rădăcină de hrean, frunze de țelină, toate contribuind eficient atât la conservare cât și la aroma murăturilor noastre. Când am umplut borcanul, i-am sigilat interiorul cu 2 bețe de hrean puse în cruce, am așezat borcanul pe o suprafață metalică și am turnat saramura fierbinte răcorită doar câteva minute după ce am luat-o de pe foc. Și apropo de saramură, când o fierbem, ne interesează de fapt ca sarea și zahărul să se topească complet în lichid. De data ce acest lucru s-a întâmplat, luăm saramura de pe foc, o lăsăm puțin să se răcorească, apoi o turnăm peste legumele puse deja în borcan. Nu uitați să puneți înainte borcanele pe o suprafață metalică. Acest lucru va preveni spargerea sticlei de la temperatura foarte înaltă a lichidului. Ne asigurăm că saramura acoperă generos legumele și sigilăm borcanul cu celofan prins cu elastic, peste care am pus un capac, închizându-l hermetic. Bineînțeles, nu e neapărat nevoie să puneți și celofan. Un capac sterilizat în apă clocotită, fără defecte pe partea interioară și care să sigileze hermetic borcanul, este tot ceea ce trebuie. Soacra mea pune adesea celofan pe sub capac ca o metodă de siguranță și funcționează foarte bine, mai ales când capacele au mai fost folosite și înainte. După cum vedeți, rețeta e destul de relaxat. Nu contează atât cantitățile cât proporțiile. Estimăm numărul aproximativ de borcane necesare în funcție de câte legume am pregătit, dar normal spăl mai multe decât am nevoie. Niște borcane curate și pregătite de orice nu strică niciodată să ai în plus. Ultimul pas al rețetei este sterilizarea la bain-marie. Într-o oală încăpătoare tapetată cu un prosop gros, punem borcanele, turnăm apă până la 2/3 din înălțimea borcanelor, am băgat totul la cuptorul rece, pornind apoi focul la 150 de grade Celsius. Când apa din oală începe să fiarbă, cădem la 120 de grade și calculăm 30 de minute pentru sterilizare. Odată acest timp trecut,
Stingem focul, întredeschidem ușa cuptorului și lăsăm să se răcească încet câteva ore. Tot ce trebuie să mai facem acum e să punem toate borcanele în pivniță la rece și după circa 10 zile sunt gata. Nu e așa că arată bine? Merită un like și o abonare. Și nu ratați prilejul să dați o raită și pe la celelalte rețete de murături de pe canal. Savuroșii castraveți murați la soare, rețeta de tarhon conservat în oțet, rozalia conopidă murată cu sfeclă roșie și delicioși ardei murați umpluți cu varză. Și dacă v-ați abonat, nu uitați să dați click și pe clopoțel. Așa YouTube vă va da de știre când apar noutăți. Publică o rețetă nouă în fiecare săptămână. Mă bucur că am gătit astăzi din nou împreună. O zi rodnică și minunată vă doresc în continuare. Bye bye!